Gata! Gata? Ai hackuit calculatoarele? Nu am introdus parola. Putem începe cursul. Deci, cine știe ce înseamnă cyber security? Ia zi. Cyber security e atunci când trebuie să ai grijă să nu-ți fure nimeni cyberul. Cyber security. Răspunsul ăsta e atât de prost că e bun. Cyber security e chestia aia de care trebuie să trecem noi ca să le luăm banii la oameni. Cine îmi spune unde își țin oamenii banii? Păi dacă-s deștepți, îi țin în imobiliare. Corect, dar total greșit. Oamenii își țin banii în cont. Acolo trebuie să ajungem noi, în conturile lor, da? Cum facem asta? Le furăm cardurile. Da? Și cum afli PIN-ul? Vezi că te-a sunat anul 2021, zice că ți-a dat un link să-l accesezi. Păi n-are toată lumea cam același PIN la card? Care e de 4 ori 0, 000 sau 1, 2, 3, 4 sau anul la nașterea care o au. Da? Și cum afli anul la nașterea care o au? Și te mai uiți așa la om. Bă, tu te uiți la mine, că eu te învăț cum să furi în 2021. E ca la pescuit, ia, trimiți momeala pe mail și aștepți. Se numește phishing. Sau dai un SMS și atunci ai zice smishing. Sau suni și atunci ai zice exact, vishing. Da? Stați liniștiți că are balta pește. Hai mă, scrie să nu uitați. Și mușcă? Păi dacă îți faci treaba bine, mușcă. Dacă nu merge cu mail direct, merge cu SMS sau faci un site de haine trendy la super prețuri sau copiezi site-ul băncii. Fiți atenți! Schema e simplă. Te prefaci că ești bancă și le ceri oamenilor toate datele importante, da? Chipurile să le verifici. De exemplu, suni să actualizezi datele clientului și ceri toate datele, bă, da, toate, inclusiv alea 3 numere de pe spatele cardului. CVC-ul. Ai, ca să fie treabă. Sau le ceri datele de la internet banking. Easy money, mă. Păi și cum te prefaci că ești bancă? Dai credite cu dobânzi atractive? Am râs. Faci un site și o grafică pe mail care să aducă cât de cât cu originalul. Un fel de Abibas, dar varianta bănci. Și nu se prind oamenii de fake-uri de astea de falsitate? Păi nu se prind oamenii nici de fake news. Cum să se prindă oamenii de fake bănci? Oamenii nu sunt atenți la detalii, dar trebuie să fiți atenți să nu arătați dubioși. Păi înseamnă că eu pot să plec. Dar... Stai jos, dubioși online. Adică cu? Adică să nu aveți greșeli gramaticale. Sau o grafică desenată cu stânga. Să pară totul curat, să arate ca originalul. Oamenii nu știu să se uite la URL, la HTTP, da? În mod normal, acolo trebuie să scrie HTTPS cu S de la Site Security. Știați voi să căutați lăcățelul, mă? Da, adică nu mă uitat după el. Știați pe dracu. Ia uitați aici inginerie socială. Haideți, mă. Să luăm un exemplu cu actualizarea datelor. Le dau mail, da, să-și actualizeze datele. Îi trimit la o pagină care seamănă cu a băncii și își bagă datele de logare în aplicație. Wow. Da. S-a trimis. Ia uite. Am mușcat unul. Wow. Și acum iau userul și parola, datele de car sau ce mai trebuie, mă conectez în locul lui și îmi transfer banii mie în cont. Wow! Am înțeles că vă tot mirați. De fapt, ca să prindeți gustul și să țineți minte lecția, vă trimit vouă banii, 1000 de euro la fiecare. Wow! Pentru Dumnezeu. Ia încercați, v-am trimis un link să încasați banii. Ușor. Asta e adevărată școală altfel. Eu nu știam că trebuie să bag numerele de pe card și când primesc bani. Mă rog. Dar să vezi ce telefon șmecher îmi iau când îmi intră banii. Bă, Ce? mie mi-a luat 1000 de euro, nu mi-a dat. Ce? Și mie. Stați așa. Ce, mă? Unde e?
Unde-i domn profesor? Unde pleacă ăsta? Domn profesor! Domn profesor! A fugit. E gata. A fugit. No. Și ce facem acum? Păi, hai să întrebăm internetul. Zice să sunăm la bancă, să vorbim la customer care, să blocăm contul, să dăm cu antivirus, să schimbăm parole, să depunem plângere la poliție. Mie mi-e rușine să spun, să zic că am luat țeapă. Păi și mie. Bă, genial, profesor, mă, ne-a dat încă o lecție. Nu ne e rușine să depunem plângere la poliție că am luat țeapă, nu se află despre lucrurile astea și lucrurile astea continuă să funcționeze. Ce? E de la domn profesor. Zice că atât a costat lecția. Aoleu! Bă, scump. Dar măcar acum știm cum să face.